Ce cântă aia din auri? Aia, take me to the magic of the moment. No, dar o cântai fluierat, era foarte frumos. Nu te duci să te merec. Cine cânta asta? Scorpions? Era Scorpions, nu? Mă simt singur în pădure cu Stevie Wonder. Cât în Rock FM. Isn't she lovely? Isn't she love? Nu. Și de aici îl tăiem și îl resetăm. Isn't she pretty? Nu putem să cântăm toți Da. Poate fi podcast karaoke? Da, de la un punct încolo să ne certăm și o să fie în operă, o să fim doi tenori. De ce nu mi-ai zis că nu voie de fapt să filmezi? Nu știu să-mi exprim emoțiile. N-am pregătit problema săptămânii. Deci dăm o pauză, urmează actul 2. Da. Actul 2 e de aici tăiem și după îl începem ca lumea, ca oamenii. Sau cum o simți tu. E la mine pe canal ăsta, cred. Da, este la tine pe canal. Bine am venit la tine pe canal, Teo. Ce mai faci canalul tău? Oameni buni, bună seara, bine v-am găsit la Bună seara dimineața, noi îl punem la ora 12. Bine v-am găsit la un nou episod din Gânduri Neproductive. Alături de mine, Teo Stoian și Călin Gheorghiu. Sau Geo Adrian. Sau Geo Adrian. Nu, e foarte atent la urmă, imagi. Cine doar ne ascultă. Da. Pentru Spotify-ierii noștri. Nu l-am pus pe Spotify, doar pe YouTube Music. Da, pentru cine vrea ca el, Călin, să fie Geo Adrian, el e Geo Adrian. Semnănare izbititoare. Nu știu, Maria Popovici înainte să slăbească, dacă cineva se oftică. A slăbit. În primul rând... A zice cine ești tu, dar intrăm în glumele de roast. Vrei să... Putem. Deci noi am avut ieri roast battle, open mic. La The Full. La clubul The Full pe terasă. Joi. Astăzi este vineri seară. Și încă nu ne-am recuperat după înfrângere. Ne-am duelat, am avut câte 5 glume de fiecare. 5 glume de căciulă și au mers atât de bine că s-a mai cerut încă o tură cu 2 glume de fiecare. Și am vrea să vă dăm și vouă aceste glume. Noi pe drum am realizat că eram atât de concentrați pe ale noi pentru noi, că nu le-am auzit fiecare pe ale celuilalt. Au fost și probleme cu sunetul, că Teo era pe scenă, nu putea să fie în același timp. Da, pentru că sunetist. Da. Pentru cine nu știe, Teo este sunetist la The Full. Da, bagă toate scuzele posibile. Și asta a fost și prima mea glumă cu care am început, că au fost probleme tehnice în seara aia. Am zis, pare că Teo trebuie să-și caute job. Da. A râs cineva? O râs câțiva oameni, cumva că am adresat problemele tehnice. Cumva le-ai adresat deja când s-au dus. Da, nu mai erau de ceva timp. Cumva noi am realizat, am urcat ca 2 oameni ok și am fost răi cu noi, dar nu suficient de răi și oamenii se uitau la noi, eu așa m-am simțit, se uitau la noi și ziceau, dar nu le văd, sunteți ok. Eu așa o simțeam. Da, eu am blocat reacția publicului, eram... Așa ai făcut tu? Vrei să dai prima glumă pe care chiar o aveai pregătită? Vrei să facem asta? Da, i-am zis așa, că Teo... o dai din memorie, of the dome. Teo arată ca o vânătă cu păr. Așa mi s-o părut mie, care păr. Cine? Să-i dai așa, părul mie. Da. Și Teo nu face duș, doar să pune seara la marinat. Ai dat 2, tu ai dat 2 acum. Am dat 2, am păcălit o leacă sistemul. Am înțeles. Pentru ascultătorii noștri fidelizați, noi începeam mai pașnic. Noi nu intrag direct în muiel din astea. Nu că m-ar fi deranjat sau ceva, este foarte... Acum am realizat că am intrat direct în, glume de roast, dar hai să le terminăm dacă tot am. Vrei să le dăm pe toate? Da. Așa ca gen... Normal. Tot ce am scris. Tot ce am scris, da. Despre... Mirel Popinciuc, despre că eu am o listă. Am scris că el e Călin Gheorghiu sau cum trebuie să arate Jador ca să aibă voie în filarmonică. Asta e nice. Și în caz că mergea... compliment. Asta pare compliment. Da, chiar e compliment. Adică e compliment și e ceva urât pentru cealaltă etnie, cum ar veni. Deci e un roast pentru Jador ăsta. Da, e un roast pentru Jador, dar e și Dacă te uiți în acest Eu am gândit-o și ca pe o...
un comentariu social, știi? Că oamenii l-au judecat că el cântă manele și că e de etnie. Ok, dar a fost acum ceva timp. A fost acum destul timp și oamenii n-au fost, ce pula mea îmi zici. Da. Eu o să vin cu una pe care... Și în caz că mergea bine. Ok, aveam și... Adică mai am follow-up, în caz că vrei tu să treci la următoarea. Vrei să zici altă glumă acum? Spune. Eu aveam topperul ăsta, arată ca soția de bombardier care merge la examen în locul lui. În locul lui Jador? În locul bombardierului. Ok, asta așa da, mă gândeam, da. Oamenii nu rămăseseră neapărat cu impresia că ai fi a smart guy. Pentru că niciunul n-a dat o glumă bună ca să establish that. Niciunul n-avea stereotipically ochelari și aparat dentar sau ce, cum poți să consideri pe cineva smart. Și trebuie să o dau și-o pe a doua, că tu ai dat două. Ai fost... Călin arată de parcă poartă pantaloni de pijama peste bluză și seara. Și vara, pardon. Asta n-am înțeles-o. Pantaloni de pijama peste bluză? Că mi-aduce aminte așa de un tată. De un tată căruia îi place să fie confortabil. Da, chiar îmi place să fiu confortabil. Adică genul care am pijama. Da. Cumva am realizat după ce am scris-o că doar mi-e drag de tine, așa, știi cum? Da, chiar... Mă bucur să te văd în plovăr, vorbind despre chestia asta. Recent am trecut la pantaloni scurți ca pijama. Da. Dar până acum câteva luni aveam dulapul de pijamale. Aveam sertarul de... Ceea ce mie îmi place, mă simt relaxat. Dar în România nu este implementată căciulița de somn care... Bunițica de seară. Ar trebui normalizată. Să putem să avem un clopot de... Da, aia nu merge decât cu o robă de noapte. Aia nu merge cu pantaloni. Sau o robă de noapte. Da. Când desenele Disney, multe personaje dormeau într-o robă și The Night Gown. The Night Gown. Da. Dacă se uită Elsie Waikiki. Jumbo, nu ne mai dați labirint, dați-ne pijamale de bărbați. Uite, știi că sunt unii oameni care dorm în curul gol. Aoleu, sperăm că nu se uită la acest podcast. Eu nu o să vreau să o duc într-o zonă porcoasă, dar eu n-am suportat niciodată, pentru că eu simt constant că am nevoie de un tampon între corpul meu și așternutul din pat. Că altfel am senzația că trebuie în fiecare seară să fac și o duș și să le schimb și pe ele, și așternutul, ca să... Să facă duș și salteaua. Să facă duș și salteaua, trebuie să mut patul în baie, asta trebuie să fac. Apropo, și mi se pare că roba asta e un tampon între tine și e ca și cum ai dormi în curul gol, dar cu un cearșaf în jurul tău și după pe cearșaf. Și protejezi pe toată lumea. Protejezi pe toată lumea, da. Mai ales pe tine de organele genitale. Și pe mine de imaginea în care să te va fi tine fără această robă. Îți pierzi toți colegii de apartament, îți desparte gagica ta de tine dacă porți robă. Da, ești un vrăjitor în somn foarte bun. Un vrăjitor în somn? Da, arăți ca moșene, cred. Oh, ca moșene, nice. Da. Aș putea juca moșene la petreceri de copii. Te duci fără chiloți într-o robă. Doamne. Scuze, ce vrei să spui, Călin? Voiam să zic că continui cu glumele de rost, dar am ceva despre saltele, dacă mi-amintești mai încolo să povestesc. Nu, dar spune acum. Să zic acum așa să intercalăm. Da. Mi-am schimbat așternuturile pentru prima oară în noul apartament. Cred că zici în viața mea. Bă, totuși e bine că te-ai mutat din Iași recent, adică... În viața am mai schimbat, eram confortabil cu cușeta. Eu mergeam des cu cușetă în viața mea anterioară și acolo te pune să-ți schimbi așternuturile, că nu poți să dormi pe tren așa. Trebuie să fie ceva. Poți să stai direct pe tabla trenului. Da. Trebuie să desfaci patul. Ruginești acolo. Și acolo am învățat eu să schimb așternuturile. Cumva... Te imaginezi așa, lipit un perete pe tren, știi, pe verticală. Nu poți să dormești eu pe tren. Trebuie să ai un pat. Tu ai avut experiența asta cu cușeta? Stai seama că sunt niște oameni ca Nosferatu în tren acum. Ascultă un podcastul ăsta. Ești, mamă, Căline, bine că mi-ai zis. Aveau perne. Dacă dădeam 20 de lei în plus. Scuze, ce m-ai întrebat? Dacă, nu știu, sau pentru oamenii de acasă,
dacă e o experiență comună mersul cu cușeta. Personal am mers de prea multe ori cu Cumva cușeta. anticipam ca asta o să întreb, n-am mers niciodată cu cușeta. N-ai mers niciodată, trebuie să mergem cu La cușeta. cușetă? Trebuie să Trebuie facem să un mâncăm podcast. un tiramisu la cușetă, trebuie să luăm meniul zilei la pachet la cușetă, da. Cușeta era ăla cu pat neapărat, că eu am mai fost în cabine din alea oarecum izolate cu 6 locuri. Da. Am mai fost și în alea. Dacă n-are pat, e cabină normală. Doar cabină normală, n-am fost la E cușetă. microbuz dacă n-are pat. Da, cușeta... Dar are pat dric. Cușeta poate fi de 6, de 4 sau de 2 locuri, dar dacă e cu 2 locuri, intră la vagon de dormit. Ok. Cumva e cușetă și vagon de dormit. Și am stat toată la 2 persoane. Nu a venit a doua persoană, am stat singur. Și efectiv, ai garsoniera ta așa în tren. Îți mai vine întreținerea, îți mai bate în seamă. Pe drumul ăla. Iași-București am mers de obicei. Ah, ok. Și costă să stai în garsonieră, cred că e vreo 350 de lei. Dar pe vremea când aveam reducere de student, mă dădeam cu trenul, cred că dădeam... Mă dădeam cu trenul. Dormeam mai mult în tren decât acasă. Și cu reducere ajungea la 120 de lei. Dar acum prețul a luat o razna și trebuie să iau avionul, pentru că este aproape la fel de mult cu avionul. Tu îți dai avionul. seama că ai plătit pentru o noapte să simți cum e să ai o garsonieră lângă Gara de Nord? Lângă Gara de Nord. Zonă bună. Da, da. Numai că constant treci un tren pe lângă tine. Tu fiind trenul care trece pe lângă tine. Tu faci zgomot în altă Da, parte. exact. Și acum o cușetă normală, nu mai știu cât e, dar n-am mai mers. Deci de când s-a băgat Anima Wings, care este super drăguț, au curse zilnice, Iași-București. Ok. Și nu știu dacă zilnice, cred Mașină? că... avion. Avion, ok. Avion. Okay. Și 50 de euro un drum. Bine, dai 100 de lei pe o cafea în aeroport, dar măcar ajungi de vreme. Nu dai 100 de lei pe cafea. Dacă eu mi-au și croissante, sandwich-uri. Nu e 100 de lei, 15 mai euro. Mai au reviste. Mai au reviste. Să văd ce-o mai apărut în Europa. Parfumuri alune. Mai vine băiatul ăla cu covrigei, păcat să refuz. Mai aruncă o icoană, un laser. O icoană. Icoană cu laser. Păi nu, băga băiețelul ăla și în aeroport. Un surdomut cu icone și cu lasere. Ne obligă Uniunea Europeană. Împinge căruciorul ăla, îți dă. Da, fix înainte, când stai la coadă la check-in, e băiatul ăla care îți aruncă. Are o măsuță. Cât de smart ar fi să fie un băiat din ăla surdomut, să fie cu căruciorul ăla, să lase să te învișapă la toată lumea pe scaun și după să se întoarcă. Dacă ești fraier și ai mâncat o din apă, trebuie să le plătești. Păi cam asta e business-ul. Cam asta e business-ul. Și icoanele, dacă le atingi, trebuie să le plătești. Dacă este că în avion nu te întreabă. Te întreabă dacă vrei, nu ți le pune direct și se întoarce să vadă dacă ai. Păi asta e momeală de tren. Da. Are experiență din tren omul. E ca minibarul din hotel. Da, chiar. Ai fost la minibar și ai înlocuit după aia cu chestii la magazin? Am vrut să o fac. Cine n-a făcut-o? Am vrut să o fac și în vacanța în care am fost, le-am povestit de... Okay. Era pe balcon aici din ori. Să tot fie... Când ne bătea vântul în plete. Tot e prin Nici nu știam că am atâtea haine, dar când am mers în vacanță la cheile Grădiștei, Andreea mi-a zis: hai mă, Teo, nu sta să înlocuiești acum alea din minibar să nu mai... Și n-am făcut-o până la urmă. Și le-ai plătit? Le-am plătit. Și-o durut? Bă, am cam golit minibarul, că n-aveau... N-a durut. Aveau alcoole din alea mici? Nu, că erau numai sucuri, ape din astea, nu... 50 de lei, atât a durut minibar. Ok. Are chestie. Decent. Da, decent. Bun, revenim la glumele de roast. Era rândul meu, cred. Da. Am ceva topical pe care nu l-am dat, că mi s-a părut foarte hack. Dar o zic acum pentru ascultătorii noștri. Teo sau ce rău a ajuns Justin după despărțire? Asta cred că intra. Și măcar s-a angajat, pare că poate mult. Da. Și Teo arată ca... Sau Teo Stoian primești când comanzi păpușă la Bubu din Dragonul Roșu. Asta era păpușă la Bubu. Dar nu știu dacă păpușă la Bubu e o referință... Trebuie să cauți. Eu am povestit lui sora mea glumele și o trebuie să-i zic, ci păpușă la Bubu. Auzise, dar nu era neapărat comună referința. Sora ta mai mare, mai mică? N-am să dau
Mai mare. Mai mare. Dar are 35 Ok. de ani, dar mai stă pe internet. Încă Încă există păpușa la Bubu? Da, e destul de hot. Știu Dar că ce... inițial se punea la poșete. A apărut un trend, cumva poșete sau ghiozdane, și agățai o păpușă la Bobodia. Și prima oară mi-a apărut pe TikTok de la Dragoș Neacșa. E o păpușă, nu știu cum să o descriu. E ca un monstruleț. Sunt aia cu ochi mari și cu părul ăla. Da, și cu dinți scoși Așa afară. se numesc. Așa, cred că e cea mai cunoscut model de păpușă. E mult mai bună gluma, cu că am aflat ce păpușă Păi da, e, cumva mi se dar, părea că dar nu cred că știu oamenii că așa se nu numește. prea știu, dar mie mi-a Cred că plăcut oamenii referința. zic, mamă, e păpușă de-aia. Da, și poate nu... Da. Nu-i duce mintea. În aceeași... Hai să vedem. Pe aceeași notă am avut continuăm. și o glumă cu Călin, nu zic că pare că îl îmbracă măsa, dar l-am văzut jucând șah pe un laptop țestoasă. Da, asta cu Și laptop eu am realizat că țestoasă. am purtat discuția asta după și eu prost, puteam să o port înainte, că laptopul țestoasă e ceva ce îți dai seama ce e abia când vezi reclama sau poza. Da, eu n-aveam referința Nu când asta. auzi cuvântul laptop țestoasă. Da, e și o leacă rar folosit, adică Da. laptop de jucărie poate mergea... Și altă glumă care mie mi-a venit după, gen azi în duș. De dimineață mi-a venit Nice. gluma asta, că mă gândeam așa retrospectiv la ce puteam real să zic de tine ca să se vadă din start. Mă gândeam să spun că Călin Gheorghiu arată ca un agent imobiliar care dă în chirie numai barbershop-uri sau ceva de genul. Nice. Dar cumva e doar un mashup de două chestii care nu se leagă neapărat și le-am legat eu, adică tot nu mă rupe în sine. Sunt altele care mi-au plăcut mai mult de aici. Da, merge, cumva arăt ca și cum merg des la barbershop. Da. Am barbă, am păr. Da, am barbă, am și eu. De ce nu pot să zic eu? Dar la mine se vede că stă cineva și... Sau mă gândisem la conceptul ăsta, să zic orice mă deranjează la tine, raporta la mine. Să fac o chestie din asta. Ok, exemplu? Să spun o chestie din asta, de genul că mereu când vreau să-l chem sau să zic, l-am chemat toată pe Călin să ne facem căcat, să ieșim să bem și el toată seara a băut cola caldă. Ok, pare că e ceva ce aș face. Da, că nu bagi alcool. Nu bag alcool, da. Dar să fie controlată de faptul că par eu o persoană foarte... Înțeleg. cu corp deranjat. Înțeleg, era interesantă structura. Așa să fac așa ca un contrast între noi. Nu știu, tu ce mai ai? Mai am... A trezit în tine... Asta pe care Dar chiar, am... de ce nu bei? De ce nu beau? Intrăm în acest subiect? Dacă vrei. Intrăm în acest Poți să subiect. zici nu și să-i dăm mai departe. Adică Nu, intrăm alea în acest Da? subiect, înainte de gluma de rost. Nu știu dacă am băut... Eu consider că n-am băut foarte mult, dar eram și la limită. Deci, e complicat subiectul. Mhm. Aveam o care normală de bețiv, adică cumva, pentru Iași, ieșeam în weekend, mergeam la un bar. Și fiind în Moldova, nu știu cum să o iau. Mergeam des la un bar de cocktailuri. Mhm. Foarte drăguț barul de cocktailuri din Iași. Dead Soldier se numește. Chiar e un bar speakeasy, care îi trebuie să intri cu parolă, inspirat de barurile Ok. din anii 20 în Nice. care au fost interzis alcoolul. Mhm. Mhm. Și trebuiau să facă alcool sub brutării, sub măcelării. Și era un vibe din ăsta foarte interesant. Când intri, ai o bibliotecă care se dă la o parte și așa intri în bar. Superbă atmosfera. Și am băut acolo cam tot ce era de băut, cocktailuri, tării, o groază de whisky-uri, o groază de ginuri. Simți că având atmosfera aia ușor ilegală te făcea să vrei să bei mai mult? Să te Nu simți neapărat mai... ilegală, dar era atât de profesionist ce se întâmplă și barmanii erau atât de profesioniști și eu eram curios, bă, ce aia, ce cealaltă. Mhm. Și am ajuns, am trecut cam prin toate băuturile și mai aveam un bar la care mergeam cu beri, care tot așa aveau vreo 200 de tipuri de bere și iarăși le-am încercat pe toate. Erau serii în care mergeam mai întâi la barul de bere și după aia la barul de cocktailuri. Mhm. Și în ultima perioadă, înainte să mă las, am avut multe serii în care mă duceam la barul de cocktailuri și după aia ajungeam în cluburi care mai băiam și pe acolo și ajungeam dimineața acasă, mahmur, de obicei duminica trebuia să stau degeaba toată ziua. Cumva nu-mi plăcea foarte mult de mine și am zis hai să încerc să iau o pauză. Mhm. Ok. Am încercat de mai multe ori, dar tot mă duceam la bar și erau băieții, bă, hai lasă vrăjeala, nu bei.
Și cumva am reușit să păcălesc o lună fără alcool. Mi-a fost greu, mi-a fost destul de greu. Și după luna aia am revenit să joc niște șah. Și mi-am depășit recordul pe chess.com. Site care e încă mare la blog, dar... Pe ce joci acum? Ce ai făcut? Acum nu prea mai joc IRL. Oh, cu șahul ăla mic de buzunar? Da, cu șahul de buzunar. Mă duc și la comics azi. Am 3-0 cu ei de rădoi. Da, e bine că s-a băgat, adică da. Eu nu m-aș fi băgat cu tine. Și dacă am avut curaj, shout-out curaj. Shout-out curaj. Câinele fricos. Shout-out Edi Logan de intervenții. Shout-out pe Instagram, da. Pe Instagram, da. Și mi-a depășit record. Am ajuns la 2750 pe chess.com și eu ca maxim era la 2600. Crești destul de greu între 2600 și 2700. Și eram, poate e un semn. Și am zis, hai să văd ce se întâmplă dacă continui cu abstinența. Și a început să mi se întâmple chestii frumoase. Mi-am luat carne... Și a început să mi se închidă contul, ușor. Tot am avut win-uri din astea. Am luat carnetul de șofer, că eu mă chinuiam de mult timp să iau carnetul de șofer, dar tot dădeam beat. Era examen. În fiecare dimineață înainte să mergeai la cocktail barul ăla, mergeai și mă prindea. Și am zis, sunt atâtea beneficii. Am început să plâng mai des de la... Bine, asta e altă discuție. Cumva mi s-au reglat emoțiile, dar asta nu vreau să intru neapărat în detalii. Sunt atât de intertwine chestiile la tine că mi se pare că toate sunt aceeași discuție. Da, eu că ajungem, dacă te duci, tot să îmi povestești de meniul zilei. Știi cum? Și asta îmi place foarte mult la tine, că orice... Se leagă. Noi fără să vrem, fiecare episod e o serie. Are continuitate de tot. Da, și cam asta e. Și 2 ani și 4 luni mai târziu n-am mai băut alcool. Ok. Și așteptarea era să fiu super fit acum. Glorios. Dar nu... Nu, fiecare trebuie să aibă un viciu. Da, tocmai am băgat 2 baclavale înainte de acest podcast cu ciocolată. De-aia poartă mâneci să nu se vadă. Am baclavale tatuate pe mâneci. Că ce nu știți despre Călin, dinții aia sunt falși și el mănâncă cu perfuzie. Mereu bagă, le pisează frumos, le bagă. Da. Cataif cu alea. Cataif. Da. Da, și cam asta e povestea mea cu alcoolul. Branulă Dubai. Branulă Dubai, nice. Ok, revenind la glumele de rost. Voiam să zic că și mie mi se pare că te păcălește foarte mult dacă mergi la cocktail baruri sau restaurante din astea de specialitate, pe bar, pe alcool, că te păcălești foarte mult și ajungi să te faci căcat din curiozitate, din cât de bune-s băuturile în sine, că sunt pregătite. Nu știu dacă ai fost vreodată la Teoria. Nu, am auzit, dar e asemănător ce bar am povestit eu cu Teoria. Cumva cam pe aceeași... Ăsta e Teoria se numea? Nu, se numea... Oficiu 1? Nu, Negroni, la Negroni. Eu am fost la Negroni. Teoria e un bar de care îmi tot povestește gagica mea. Am fost la Negroni, acum 2 ani de un revelion și avea acolo ceva care era între un vin fiert cu scorțișoară și compot de vișine, o chestie din asta. Dacă zici compot, mă păcălești. Și era cald și era super bun. Bă, cred că... A fost super bun, adică mi-am luat 2, m-am făcut căcat, m-am dus acasă. M-am tras de mine să nu fac revelionul pe Bolt. Așa m-am... Și la barul ăla beam Negroni în prostii și barmanul avea Negroniul lui, pe care îl făcuse el. Și avea un twist în care în coaja de portocală îți punea o leacă de gem și eram, băiatule, beau Negroni, mănânc și marmeladă, sunt în rai. Mi-a dat micul dejun de seară și asta mi-a... Te pup, șefule. Poți să mi-l faci british, pune niște fasole, pune niște cârnați. Zici că ești hotel? Zici că ești hotel sau... mic dejun împinge tava. Meniu nopții. Să fie plicuri la cafeluțe așa de fasole. Să storci așa un pic acolo, să faci ca la barul ăla. Dar de care gem? Nu mai știu. Ce avea și el prin casă? Toate să-i strice. Mai beam și mai un magiun, mai o peltea. Bloody Mary mă rupea. Făceau vara, cam pe iulie-august, un suc de roșii de la niște roșii din Moldova. Ok. Și Bloody Mary, deci ținea și de foame chestia, era efectiv. Văd că suc de roșii, țelenă, le punea acolo. Okay. Sari, piper, dragoste, era
Aoleu, Mamă. superb. Și de Crăciun făceau băuturi gen eggnog, nu știu care e echivalentul în română. Da, e un fel de ouă. Da, lichior de ouă, dar avea vibe de Crăciun. Și eu ajunsesem în punctul care cam băusem tot ce era pe meniu și tot mă duceam la barman și ceream chestii. Și era iulie și eu zic, dăm ceva să aibă gust de Crăciun. Dai seama că îmi dădea omul vodcă cu 2 palme pe sticam. Și eram ok. Să-i băguți de Crăciun, mamă. O Scurțișoară. vodcă cu 2 cărbuni și un fir de brad și un con. Moscow Mule mai beam. Știi Moscow Mule? Cred că vodcă cu suc de ghimbir Ok. și cu lime, dar servit într-o cană de cupru. Ca să reciclez. Ca să țină rece cumva. E o cană specială pentru Moscow Mule. Ah, ok. Și este și tequila mule, care în loc de vodcă pui tequila. Ok. Dar Da, eu chiar încă sunt pasionat de zona asta de cocktailuri. Da, chiar văd că eu nu prea știu așa. Când am trecut prin non-alcoolic, tot încercam să copiez ce îmi plăcea. Am încercat, mi-mi plăcea Dirty Martini, care e vodcă cu suc de măsline și Ah, ok. cumva lagit sau nu, depinde dacă ești James Bond sau nu. Cumva dacă îl combin cu un Bloody Mary are gust de pizza. Că unul are măslinele, altul are roșiile, da. Și încercam cu băieții din sucul de măsline cumva să facem să recreeze, da? Îți bat joc așa de băutură, cumva cu gin fără alcool. Ah, ok, Și ca am să înțeles. dai în modul când începi să copiezi băuturile fără alcool, deja you're missing the point. Adică, bă, hai, te-ai lăsat de alcool, bea apă și pleacă acasă. Nu-l chinui pe barman acolo să, bă, mai pun o leacă de aia, mai pun o leacă de aia. Mi-am adus aminte că ai zis de Bloody Mary. Tata își face Bloody Mary cu ce mai are prin casă. Bă, Și e o chestie, nu, că face. e o chestie super vile, că nu e... Că își face cu bulion de casă, care e un pic mai grosuț, și își face cu țuică. Bulion cu Dar țuică, chiar nu e rău deloc. N-are ce să fie rău. Bine, sună ilegal, dar... Sună. E un pic rău înainte, dar simți sângele la un moment dat. Și fără țelină? Se simte cam tăricel. Ce? Fără cu piper. țelină? Se pune țelină de obicei? Bă, eu am mai văzut cu țelină, dar poate doar experiența mea. E o băutură, nu o supă. Asta. Da, păi asta o duci în zona de... Să o pui ca garnish. Da, cu țelină garnish, așa, exact. Da. Și am mai auzit de o chestie, am încercat-o, e bună ceva timp, dar de la un moment dat mi se taie. Limonadă, dar nu-i pui zahăr, îi pui sare. Ok. Fără alcool? Da, limonadă, da. Limonadă atât, cu sare, asta. aș putea să limonadă încerc. cu sare. Am auzit bere cu sare. Mi-a recomandat-o e chiar clasică. Lizzy de la Headline. Ok, limonadă cu sare? Limonadă cu sare. Mamă, interesant. Am băut înainte de o pregătire de filmare de Stai Puțin. Și o mers filmarea? S-o râs? De la sarea aia? Am înnebunit. Numai eu am râs că eu am băut. Da, chiar a fost bunicică. Dar se face gura pungă de la ea oarecum, că e sare și e acid. Ok. Cumva trebuie să o bei cu apă așa, alternativ. Și care e logica? Nu știu exact care e logica, să zic. Corpul prin surprindere. Bă, trebuia să fii dulcici cu Da, man, e acră și sărată. Mă, noi bem zeamă de varză, asta e. Și cu... Bă, Teo, îți bagi joc de mine. Vrei să te caci? Asta Asta încerci să-mi comunici. Bă, hai să mergem. De ce o bei la muncă? De ce ținem pantalonii ăștia pe noi? Vrei să mai trecem la glume de roast? Deci Teo bea limonadă cu sare. Următoarea glumă am dat-o cu disclaimer înainte. Am zis la public, nu o să râdeți la asta. Și reply-ul lui Alex Ioniță din jur a fost, bă, de parcă am râs la celelalte. S-a părut foarte cute. Și gluma e următoarea. De fiecare dată când Teo zâmbește, o educatoare trage îngrijorată draperiile. Cumva, substratul e destul de clar, dar mi s-a părut mie bună imaginea asta de o educatoare care, aoleu, trebuie să tragem... Da, am făcut shake-out ăla. O doamnă mai în vârstă speriată care trage obloanele. Da, exact, aia era. Aoleu, doamne. Din Transilvania. Copiii, stați. Da, nu a fost o rata ținta. Strigoi nopții ne caută. Strigoi nopții. Eu, cumva, s-a mai făcut o glumă de Stegarul Dac. Da, s-a mai făcut. Da. Și simt că asta m-a săpat, că oamenii nu voiau să audă ce referință. Eu am dat gluma
Pe Călin nu prea îl fut femeile, Aoleu, că mai atunci este. când dă jos chiloții de pe ele, arată ca stegarul dac. Când ce? Când dai chiloții jos de pe ele, arăți ca stegarul dac. Când dai chiloții jos de pe Când femei. dai jos chiloții și ești cu o bucată de pânză în mână și arăți ca stegarul dac, pentru că ai barbă. Da, și eu le flutur așa. Victorie! Da. Nu că salbi, mă predau! Ok. Da, ai presupus că vorbesc cu femei. Da. Dacă sunt un pic la ciclu epătat în mijloc, Nu, Japonia! te rog. Nu. Ai trăit, da. Oribil. Tu ai dat două, ai Poate dat una? scoatem această glumă din podcast. Japonia! Lasă. Așa. Și asta nu a intrat cu stegarul. Uite, Cineva- asta nu auzisem. E prima oară când aud asta cu stegarul. Păi nici eu nu prea le-am ascultat pe ale tale, sincer. Eu chestia încercam să asta? ascult, dar nu mi se părea că se aude. Cumva Da, zici tu că... nu auzeam așa. Efectiv, Ok. de la sunet. Nu. Așa. Următoarea mea glumă a fost o dedicație pentru colegul tău de sunet, Ciprian. Pe care de Care- fapt ai dat-o prima, dar facem freestyle pentru că e podcastul nostru, da. Am dat-o prima? Ai dat-o prima, eu așa țin minte. Nu am Prima dat-o dată. prima. Nu. Te-ai dus direct în ea? Da, nu mai știu. Nu, sigur n-am dat-o prima, cred. Ok. Că am zis prima oară de sunet și aia am dat-o a patra. Am zis că Teo arată ca un membru al formației Boschito dacă începeau într-o vulcanizare. Care nu e așa o mare insultă. Dar Mai mult ai dat-o că îți place de Ciprian, care e colegul meu de la sunet. da, exact, că el e în Chitaristul formația de la Boschito și am vrut Boschito, să am această da. referință. Da, voia să zic că nu știu ce ai făcut, dar bravo, mulțumesc. Vrei Da, să... nu pușca gluma. Pot să înțeleg. Eu am avut Călin Gheorghiu e ca Ștefan Bănică Junior. Da. Îl întreabă femeile dacă știe să joace șah. El zice da și după le bate. Da, asta a fost oribilă, dar... Mă gândeam că unii s-or gândi le bate, dar gen la șah? Da, asta am întrebat și eu. Nu, da. e... Na. Da. Următoarea. Următoarea. Ne pare rău că vă chinuim. E... Da, mai avem câteva. Canalul meu experimental, asta pot să zic. Teo arată ca un viking pe care nu-l chemau la cotropiri. El doar stătea acasă și le edita vlogurile. Asta ar fost continuarea. Pe care n-ai mai dat-o. N-am mai dat-o, că nu s-o răs la cotropiri. Dar în capul meu arăți ca un viking, că ai... Da, zici tu, părul simți lung. că cred că trebuie să mai slăbesc ca să par menes. Păi asta e, că nu te chemau la luptă și stăteai acasă și te îngrășai. Da. Hai că în capul meu a avut logică. Nu trebuia să spui că era ele vikingul pe care nu-l chemau la luptă, îl trimiteau după Mec sau ceva de genul. Da. Cred că mergea mai... Făcea livrări. Da, cred că cumva oamenii ar fi fost să mai dezamăgiți de tine că n-ai livrat. Că eu sunt foarte ofertant. Ok. Adică doar că zici că sunt jegos și unii o să râdă la modul da, dă-i în pula mea cine ascultă Cargo, știi? Adică it's there easy. Pot să înțeleg. Eu foarte des, dacă eram lângă un om care arăta ok la Rose Battle, simțeam că am un dezavantaj, că oamenii speră să mă muiască pe mine că arăt așa, știi? Cumva eu simt chestia asta. Ok, așa cum? Că ai păr lung? Da, adică chiar legit simt chestia asta de la oameni, vreau să văd cum îl insultă pe băiatul ăsta până se tunde, știi? Ok. Asta simt așa ca they are rooting for the other one. Așa am rămas eu cu senzația până acum. Asta dacă nu dădeam eu cu mult mai bine decât persoane. Anyways. Călin pare oricând gata să te bată că nu bei și tu ceaiul cu lapte ca el. Ceaiul cu lapte? Ceaiul cu lapte. Nu cereale cu lapte? Nu, ceai cu lapte. Ceai cu lapte The așa British specific. The way. British way. Of. Și îl shitting bați your pe ăla. pants. Da, tu-l bați. La șah. Așa, ca pe femei. Și intrăm în glumele de departajare. Cred că... Mai aveam 2 de departajare. Da. Că s-o stabilit egalitate la juri, au fost 4 jurați. Eu am dat, stai un pic, am dat-o pe asta, am zis-o și pe asta. Așa, am zis-o. Eu mai am una de zis. Cred că ești tot la fel. Nu mai amintesc care. Nu-ți mai ții minte ce ai dat? Intru în glumele de departajare. Da. Că prima a fost când Teo se strică, că se mai strică, iubita lui toarnă... Ai și spus că se mai strică. Da. Iubita lui toarnă apă pe stelă, la gitoleacă și îl mai folosește o lună. Ceea ce, știu că la una dintre glume mi-ai spus că aș fi necuratul, jegosul
și după am mai făcut un produs de curățat. Nu știu cum N-am gândit-o. Mie mi s-a părut amuzantă chestia asta. Pot să înțeleg. Eu am scris Călin, am avut multe chestii cu jocuri de cuvinte cu șah, dar am zis să nu mă duc în ele că mi se părea că e nișat. Știi, am zis Călin în relație e mereu sub papuc, că regina mută cum vrea. Ok, interesant. Mai aveam o idee așa... Dacă eu sunt regele? Sau... Dacă ea zice, ea trebuie să zică. Cam asta e dinamica. Dar eu ce glumă am ales să zic, din câte țin eu minte, am ales să spun Călin joacă șah, este singur și puțin rasist, când se simte puțin kinky, vorbește murdar cu piesele negre. Da, sunt foarte departe de conceptul de kinky, dar... Da. Înțeleg ce ai făcut acolo. Kinky ca un boier, ca un mișelesc, ca un... Ok. Da. Hai să facem chestii la care chiar suntem buni. Hai să... Păi mai am una. Să mutăm, mai e tu una? Da, mai am una aia cu... Teo pare că taie găinele care nu-i răspund la crowdwork. Pentru că noi avem și un produs de crowdwork care... Pe care îl abonăm cu brio. Da, cumva... dar poate iese anul ăsta. Eu mereu când vreau să-l postez pe weekend și mai am nu foarte mult la el, dar fix pe weekend mi se cer alte crowdwork-uri. Okay. Și am o cantitate finită de crowdwork pe care o pot edita pe... Dar o să încerc să-l Și cam asta a fost Rose Battle-ul. Mulțumesc, cam asta a fost Rose Battle-ul. Cârja a fost foarte bun. Costimax a fost... Da, a fost nice. Mirela a avut inputuri foarte... Da, chiar am primit utile, feedback. inputuri date de el la cererea noastră după show. Da. Profesioniști. Da, și Alexioniță foarte funny. Da. Extrem de funny omul ăsta. Da. Călin, ai problema zilei? Problema zilei... care este săptămânală? N-am problema zilei. N-ai problema zilei. Uite, stăteam și ne gândeam, sau e rezolvarea de la problema de data trecută? N-am nici vreo, o să dau pe canalul meu. Că nici nu mai știu care e problema. Da, nici eu nu mai... A răspuns cineva, dar... Da, a răspuns cineva, hai să o citim pe aia, să zicem... Bă, n-am cel mai bun răspuns corect. Da, e un băiat cu care fac șah, adică e clar că o răspuns corect. Ah, ok. E un elev de-a meu de la șah. Am înțeles. Adică e mi-am cheating. adus eu... Am înțeles. Am văzut deja rezolvarea, deci o știi de la pregătire. Da, uite că am și o poveste. Eu am intrat la un liceu bun, în generală, că avea 5-12 clasele și eu a trebuit să dau un examen special ca să pot să intru la clasa de matematică. În clasa 4 a trebuit să fac o pregătire la matematică. Și exista varianta în Ploiești să te duci la pregătire în cadrul școlii, cu profesori din școală. Exista varianta să te duci la pregătire cu orice alt profesor și mai exista varianta premium să te duci la pregătire cu directorul. Cu directorul școlii direct. Direct cu directorul, care așa se numea podcastul lui, era cu copii, era foarte problematic. Bine că era numai audio, aia era problema. Cred că... Nu, dar era chestia asta. Eu am făcut pregătire cu altă profă. De altfel foarte bună, m-am învățat super bine, dar n-am putut să iau decât 9,50 la admitere, la examen. Păi bine, nu? Pentru că este bine, dar e foarte mișelesc că la 0,50. Pentru că puteam să iau lejer 10, dar 0,50 era o problemă la sfârșit. Aleasă de director, fiind prof de mate, care avea o rezolvare care nu era o rezolvare logică matematică, nu ținea de soluții, de teoreme, de metode de aplicare. Era schema Ț și chiar e schema Ț că îl cheamă Țaga. Aoleu. Da, e... Shout-out. Gabriel Țaga, învață să parchezi. Să parca în fața porții și ciudat. Și trebuia tot să-i ocoli mașina, așa... Parca pe rână la restaurante, fiind la 2 pași de liceu. Puteai lejer să traversezi pe... A avut 3 neveste, a parcat la multe, da? Bă, dar multe se întâmplau. Dar cum era problema asta? Problema de 0,50 pe care știau să o rezolve numai copiii care au fost la pregătire cu el. Problema e cum poți așeza, cum poți folosi 10 cifre de 3
ca să-ți dea rezultatul 10. Și poți să pui orice semn între ele? Da. Ok, n-am să o Și rezolv. paranteze și asta. Și soluția era, atenție, pe care n-aveai cum să o știi. Nu vrei să o dai în podcastul următor? Nu, chestia e că nu știu exact să o calculez. Genera ceva de genul 333 Da. minus 33 tot împărțit la 3 Da. după împărțit la 3, după minus 3 ori 3 minus ca să-ți dea 10, o chestie din asta. Știi, asta era. Dar șmecherea era că trebuia tu să știi că începe de la 333. A, să le grupezi pe primele Da, 3. trebuia tu să te gândești gen un căcat pe care poți să-l faci foarte ușor prin backtracking dacă ai deja aia. Ok. Și toți copiii pe care o știau pentru că au mai văzut-o. Da, pot să înțeleg. Da. Foarte dezamăgit. O problemă nedreaptă. O problemă Ți-a nedreaptă, afectat da. cariera de matematician. Absolut deloc. Iată-mă aici. Super. Curge minutele. Câte minute avem? Avem Eu adorm aici. 42, te văd că ești cam rupt. 42 de minute? Cred că am dat trec și mai devreme un pic. Da, Dar... o să văd. Mai am ceva? Fost la o nuntă, dar nu știu dacă vreau să povestesc. Nu vrei să povestești? Ai fost la Iași. Am fost la Târgu Neamț la o nuntă. Da? A fost drăguț, am plâns. Păi era Nu ai emoționat. putut să bei? Nu pot să înțeleg. Am plâns mireasa și am început și eu să plâng. Eram acolo. Bă, la colegul meu de bancă din liceu a fost super emoționant. Da. Da, Ah, cumva că drăguț. trece timpul. Că... Ce drăguț. Eu știi și pe mireasă tot din Da, liceu. o știam. Da. Nu chiar din liceu. Cred că poate și din liceu am cunoscut o leacă. Mhm. Dar în facultate am cunoscut-o prima oară. Și ei s-au mutat în Piatra Neamț. Nu, ei sunt din Târgu Neamț amândoi și stau în Iași. Și nu au fost ok. în Târgu Neamț, că acolo sunt rudele. Mhm. Și a fost foarte drăguț. Am fost cavaler de onoare. Ceea ce a fost domnul o responsabilitate. A fost acolo mai devreme. De-aia și-a permis cușetă, că e cavaler. Avion chiar. No. Mi-a dat și hotel. Ai avut cușetă în avion? Am avut cușetă în avion. Am stat și la hotel. Adică mi-au asigurat hotel. Mhm. Și vreau să zic că cam asta e viața ideală pe care aș vrea să o am eu. Să stau la un hotel. Bine, nu vreau să zic că idolul meu Gigel Frone să zic. face asta. Adică nu vreau să mă arunc atât de departe cu Vreau să obiectivele trăiesc în ca viață. Zec și Cody de să cânca Gigel Frone. Ce bun e asta. Dar, uite, ar fi mers la Rose Battle, că Lin cântă la chitară un fel de Gigel Frone dacă juca șah sau... Da, că două referințe care se văd pe fața ta, de altfel, da. Nu, dar nu mă rupea, leșinam acolo, eram... Dacă pronunțai Gigel Frone, eu mă chițăiam, eram... Trebuia să spun că, da, oamenii n-ar fi râs în continuare, că asta e ce știu de tine, că Călin cântă la chitară și are doi idoli. Ed Sheeran, Ed Sheeran și Gigel Frone. americano și americano. Când vrea engleză, are engleză. Când vrea restul, Latino. are restul. Literally restul. Americano. Americano. Mi-am mai amintit o glumă pe care am scris-o despre Teo, tot foarte dură. Că Teo, Ca celelalte. ca Wow. celelalte. Teo a învățat să cânte la chitară doar ca să fie invitat în excursii. Și asta de fapt sunt eu. Au. Cumva, dacă tu îmi ziceai, bă, eu nici nu cânt la chitară, comeback-ul Băi, meu nu ar fi prea. fost... Da, comeback-ul meu ar fi fost, bă, asta e de fapt despre mine, eu am învățat să cânt la chitară. Și vreau să... Și eu, bă, dacă începeam gluma cu Călin cam trebuie să se tundă, căci e și gras și pletos. Știi o chestie din asta? Deci Dacă a mă fost duceam- foarte tare la nuntă. Da, Am să avut- veniți data viitoare. Au avut la cununia civilă o formație, nu o formație, un quartet. Că nu e formație la... Vă așteptăm peste 10 ani la aia de argint, ca să vă așteptăm. Și cântau, și aia cred că și la aia am plâns, de la quartetul ăla cu viori, Da. Mhm. de obicei mai plâng la viori. Și super tare atmosfera. La religioasă, la biserică am adormit o leacă, că n-am plâns la civilă, trebuia să dorm la religioasă să-mi revin. Și după aia la petrecere Lipsa nice. asta de alcool ți-a temperat emoțiile, trebuie să le țin echilibru. Da, trebuie plâng o leacă, îmi trebuie să-mi reîncarc bateriile. Și la petrecere a fost nice, a fost drăguț. Nu a avut tort, că erau mulți invitați și nu puteau... Nu tăia tort, a fost prima nuntă la care nu s-o tăia tortul. Da. Și e stat până la capăt. Am stat până la capăt, eram, domnule, Și trebuie s-a să tăiat trăiască tortul. Ce se întâmplă aici?
nu tăia tortul, dar au avut tort de șaturi în care... Tu îți dai seama că în loc să vină cu un cuțit să taie tortul, te-au așezat pe tine în genunchi, te-au făcut cavaler și tu erai acolo, bine, dar tortul, nu mai... O felie de Călin. Săr, Călin. Și au avut tort de șaturi în loc de tort normal, de care nu m-am putut bucura, dar un tort de șaturi e nice. Tort de șaturi. Și setup-ul nopții a fost o formă... Nu, sunt mai practică cumva tort de șaturi. A trebuit să spui parola pentru o felie de tort de șaturi. A trebuit să cobori într-un beci. S-a furat mireasa. Nu s-a furat mireasa. Bun. Nu s-a furat mireasa, așa. dar au avut un colț de fructe, unde eu mai mult la colțul fructelor am stat. Poate mai fermentau ceva. Au avut toate fructele. Și highlight-ul... Cred că era masă de copii și că dacă n-aveau decât tort de șaturi, n-aveau dulciuri și pentru ei. Au zis, hai, fructe. Că... Și aveau într-o frigăruie, deci o frigăruie, cunoaștem, și erau puse mai multe fructe. Un strugure, o bucată de kiwi, banană, căpșune, fructe. Se pare amuzant că mereu când descriu mâncare pare așa un gurmand ușor impresionabil. Bă, dar dacă mai puneați și voi ceva de la voi. Și pe frigăruia aia de fructe, ce să vezi, măi, Teo? Măi, tată, mă. Nu o țineai așa în aer. O băgai în fântâna de ciocolată. Pentru că era o fântână de ciocolată care acoperea fructele și când o scoteai, ce să vezi, erau fructe cu ciocolată. Trebuiau leacă să le scuturi să nu-ți murdărești costumul, dar m-am mâncat fructe cu ciocolată. Și pe la ora 200 n-a fântâna de ciocolată. Și care fructe merg cel mai rău cu ciocolata? Așa din Bă, ce au mers toate. N-am încercat pepene cu ciocolată. Ananas a mers? Ananas cu ciocolată? Ananas cu ciocolată. Eu simt că aia care merge cel mai rău e caisă cu ciocolată. Bă, pe aia nu văd mergând. Pepene nu merge cu ciocolată. Nu merge cu ciocolată? Nu. E cam lichid. Da. Da, e cam lichid. Am pepene în frigider, nu l-am mâncat. Da? Da, trebuie să... Mamă. Da. Cred că îmi fac un smoothie mic mâine. Și am mai făcut caterincă cu șoferii de taxi din Târgu Neamț, cu caterinca alea. Și a doua zi ne-am urcat până la cetatea lui Ștefan cel Mare. Să vedem dacă el are tort. Am vizitat pe acolo și era un anunț foarte ciudat. Trebuie să plătești 20 de lei dacă vrei să faci fotografii la cetatea lui Ștefan cel Mare. N-am mai auzit taxe de fotografii. Și e ceva la cetate de fotografiat? Habar n-am, nu știu. Dar n-am plătit și am făcut fotografii și mă simt foarte rău acum. Și am văzut o chestie, camera Pârcălabului. Am văzut la cetatea că l-avem pe Sorin Pârcălab. Și Pârcălab era un membru al formației, al armatei lui Ștefan cel Mare. Ok. Cumva openerii. Era stegar în deschidere, da? Da, un fel de stegar. Da. Și cam asta a fost cu Târgu Neamț. Un mic dejun englezesc super pentru Târgu Neamț. Dați-mi minte bonul ăsta vechi de muzee, ăsta de-l știau, se zicea de mult că nu se fac fotografii în muzeu, că strică blițul exponatele. Nu știi, ne-ai auzit vrăjeala asta niciodată? Strică blițul exponatele. Nu, real, dacă faci poză și o încarci undeva, oamenii zice, păi ăsta e muzeul, l-am văzut. Nu mai dau 10 lei. Patrimoniu național. Mă piși! Mă uit pe Insta. Păi omul ăsta de-i văd poza, mă mai duc și eu acum, fac și o poză, că îmi place. La 5 blițuri a picat un dinte din... Pentru oamenii care se uită, vă dau... Am dat cu microfonul în gură. Vă dau cu microfonul în gură. Pentru oamenii care se uită. De câte trebuie să ciocănesc? Cu 105? Bine că n-avem succes, că n-am atâta timp. Pentru oamenii care se uită, am poze de la cetatea Târgu Neamț. Dacă vor... Ai dat 20 de lei. Am dat 20 de lei. Dacă nu vreți să bateți un drum... Ce dracu, stau la cușetă, dar nu-mi permit 20 de lei. Și după am ajuns la Iași. La ce? Scuze, ce-ai pozat? Am pozat camera Pârcălabului, i-am dat un tag lui Sorin, dar nu o dat repost. Și am mai pozat pe acolo, ce erau machete de cum trăiau oamenii acolo, cum făceau mâncare. Erau foarte multe camere de depozitat mâncare. Asta mi s-a părut ciudat. Frigidere. M-am pozat pe mine cu colegii, le trimit și poza aia dacă vor. Mireasa, că era rochia frumoasă. Da, făcut și o poză cu ea, că era frumoasă. Ce eu să nu mă răsfăt? Mă laud ciocoa mea, care e a lui. De-aia am pus cavaler. Și cam mai a fost cu...
Și la hotel când am ajuns, m-a confundat domnul de la recepție cu Mirele. Și cred că mi-a dat camera mai bună. Domnul, și am zis, bă, ușor cu doar invitat. Ai primit camera cu patul king size, cu petale de era o lebă de acolo. și s-a putut într-un pat singur. Da, cumva când am venit ajuns... cu cearșaful mic la geam. Cu o pată roșie în mijloc. Ai, Japon! Aoleu, oribil. Pare rău. Ok. Era foarte de treabă, domnul Sunt de la oameni recepție. care ascultă podcastul ăsta și mă plac și pe mine. Trebuie să... Ori fi râs. Ok. Lăsăm... Presupunem că e adevărat și... Așa. Cine sunt eu să te contrazic? Da. La noi în la video. tine Da. pe canal. Este la... Da, și asta s-a purtat frumos domnul de la recepție cu mine. M-a dus în camera cea mai bună. Îți dau o cameră pe care n-am mai dat-o niciodată, că hotelul era de o săptămână pe piață. Și a doua zi la mic dejun, tot, domnul Miri. Și am explicat, domnule, nu sunt eu. Vezi, păi am zis lui tata socru că ați coborât la mic dejun. Dom'le, nu sunt eu. Omul tot insista că... Și bine, nu semăn cu Mirele în sensul că avem barbă și avem păr, dar în rest nimica. Dar mi se porta așa de amuzant. Dacă știa că nu sunt Mirele, nu știu dacă mai prindeam în hotel. Cred că domnul Gheorghiu în parcare, vă rog, în seara asta. Ok, e tatăl Mirelui. Și facem ăsta, mănâncă de 2 ori. Da, era... Man, am vorbit că economisim. Da, și după am fost la Iași și am avut 2 show-uri cu Serghei, care au fost cele mai bune show-uri din carieră mea. Da. Foarte bun publicul lui Serghei. Da, nice. Excepțional. Shout-out publicul lui Serghei. O să numim 3 podcastul la rând, shout-out. Nu, super, deci... și la nuntă, foarte funny, m-a rugat cineva, mi-a dat 50 de glume cu pești. Și m-a rugat, le-a scris cu ChatGPT și m-a rugat să le bag în program, dacă pot. Și am zis, bă, m-am uitat eu din 50, am selectat 5 și la primul show am zis, bă... Care ți-au plăcut? Mi-a plăcut, da, unele mi-a plăcut. Am le și zic una. Care, ce muzică ascultă peștii... Nu știu. Pești. Așa. Crapanele. Și din astea erau. Ce a scris Coica la Bac? Perle. Nu? La ce trage pescar obosit? La somn. La somn. Da, în zona asta. Da. Cum se simte peștoaica iubită? Adorată. Și cam asta e. Și primul show de la Iași am zis că înainte să încep mi-a scris o fată pe Instagram niște glume cu pești și m-a rugat foarte mult să le zic. Nu era nicio fată pe Instagram, era doar un băiat ciudat de la nuntă. Dar le-am spus și nu a intrat absolut deloc. Și după mi-am făcut setul. Ai făcut la nuntă? Nu, la Serghei am făcut glumele cu pești. Nu niciun băiat la nuntă. Ai zis că mă... Și după primul show am primit 3 follower pe Instagram. 3 follower doamne. Doamne. Și am zis, bă... Nu domnișoare, doamne. Nu știu, doamne, domnișoare, n-am stat să dau zoom așa la post. Și m-am dus la un prieten din public care fusese și a zis, bă, foarte bun setul, dar glumele cu pești poți să le scoți. Și la setul 2 am scos glumele cu pești și a venit total altă persoană și a zis, bă, știi ce mai mergea în setul ăsta? Bă, niște glume cu pești. N-ai agățat-o și tu, aveam undița, stăteam să muște pești. La care tu îi zici, hai, țuțule, lasă-mă în pace, tu n-ai show-uri. Să uite la el, să mor eu. Fiecare cu materialul lui. Și drept la show-ul 2 n-am primit niciun follow de la nicio doamnă. Dacă e să o luăm așa. Ți-am trimis azi m-am gândit la tine că a postat bobonete cu 5 poze de la pescuit. Băi, că nu vine la open mic-uri, crezi și eu că prinde pește. Ar trebui să facem un podcast pe apă, pe o margine de lac, cu unul dintre ei doi. Care o răspunde primul? Deja tind să cred că știu care răspunde primul dintre ei. Bă, da. Urmează să avem invitat la podcast, nu? Da, putem să... În afară de această plantă care ne susține. Da. E Sabo. Nu, dar o să ne gândim și puteți să scrieți și voi în comentarii dacă simțiți că vreți să vedeți un mod special un invitat la podcast. Da, exact. Dacă vreți să vedeți un crossover dintre noi și alte podcasturi sau vreți să vedeți pe cineva
care nu prea apare la podcasturi. Lăsați în Păi comentarii. e motiv pentru care nu apare la podcast. Bă, unii sunt buni la podcasturi când apar, dar nu merg ei des sau nu le au pe ale lor. Ah, ok. Așteptăm. Herodot. Euclide. Băieții lui Aristotel. Toți sunt. Pe rând. Câte unul. Brigada Pitagora. Brigada Pitagora. Cridul de asasini. Lăutarii lui Jupiter. Bun. Cabala mondială. Cabala mondială. Illuminati. De ce nu-i cheamă nimeni? Da. Cheamă, dar stau în umbră. Noi aici avem prea multe lumini. Martalog. Martalog, da. Poate. Într-o zi. Da. Bun. Cum o da noi de el? Nu știm. Da. Cam asta a fost. Mai am o povestioară micuță. Mai micuță. o povestioară, te rog. Micuță. E... Nu știu, mi se pare așa fascinant că am avut problema asta zilele trecute, fix aici în clădire. Mi se pare fascinant cum toți știm că paznicii de pe tura de noapte mai dorm, de ei nu vor să recunoască nici când îi prins că dorm. Ți-am povestit, nu? Vrei să... Ți-am povestit. Deci eu venisem să las niște echipament. Am avut o filmare la Lloyds, la unde dai și unde capră. Și a trebuit să car vreo 3 trepiede grele, o plasă cu... O capră în care am dat, de-am crăpat-o. Așa e formatul, trebuie să vă uitați. A trebuit să car 2 role mari din astea de prelungitoare, a trebuit să car 3 camere și plus ghiozdanul meu, că aveam multe chestii și a trebuit să mă întorc înapoi. Eu ajung în față, la parter, la recepție, bat în geam că dormea paznicul. El se trezește, morocănos, se uită la mine, se uită la ceas, se uită la mine, ca să vadă dacă e ora ideală să mă judece, că e așa și le calculează. Îmi deschide, eu intru, stau 5 minute, urc la etaj, îmi ia 5 minute, mă întorc. După-i ciocă, a dormit la loc. Omul a venit nepregătit la muncă. Power nap-ul. E power nap-ul, își luase melatonina. Nu știu ce a făcut. Era pe un ceiuț. Era power nap-ul. Nu vine efectiv nimeni. Dar el doarme ca un soldat. I-am bătut înapoi. El m-a văzut, s-a ridicat, s-a uitat la ceas, uitase complet că eu deja venisem. Credea că visează. Și că era multe scule. Da, credea că a dormit întors prost pe scaunul ăla, nu știu ce credea. S-a uitat la mine și a făcut... Bă, și m-a enervat în ultimul hal. Că era 12 noaptea, 12 jumate noaptea. Eu eram în oraș de la 2. Eu am lucrat, chiar am stat, m-am plimbat, am filmat, eram rupt de oboseală. Și el stătea... De unde? El era somn de oboseală. De unde? Că el doar trebuia să păzească. Bă, și atitudinea asta de... Bă, și am intrat în el, i-am zis... Da, haideți că și eu sunt la muncă acum, adică... Și el a zis că nu, că n-am zis nimic. Bă. Ok, foarte agresiv din partea ta. Băi, chiar m-a deranjat, adică... Înțeleg, dar omul dormea. Da, dar el tot ce trebuie să facă e să țină ușa închisă. Păi și-o ținut-o închisă, tu voiai să intri. Ceea ce trebuie să fie acolo ca să faciliteze asta. El n-are nimic de făcut. Eu țin cu paznicul. Țin cu paznicul. Eu cred că eu țin cu paznicul de azi, că atunci când a venit n-a dormit. Păi greșeala lui, putea să doarmă. Da, mi se pare că e ok că doarme. Da, sunt Superman. Știi că tu teoretic trebuie să păzești. Și că dormitul e o chestie extra pe care o faci. E un perk, nu este o... Nu e un norm. Bă, eu văd că dormi și mai păzești din când în când. Nu păzești și mai dormi din când în când. Și prima oară, când am venit cu alea grele, totuși încercam să fiu un om ok. Chit că eram obosit. Și i-am zis, mă scuzați dacă v-am deranjat. Așa i-am zis. Eu cu toate alea în spate, rup de spate. El sfărăind, a înciocănit, s-a trezit brusc și eu am zis, mă scuzați dacă v-am deranjat. Și el a zis, nu, că nu dormeam. Asta e funny. Man. Nu, că nu dormeam. Futu-te în gură. Putem să-i luăm o pernă. Data viitoare o să sparg. Să aibă și el o robă. Da. O căciuliță de somn. Am adus o cană de lapte cald. Am adus. O să le las cât un energizant din când în când în fața ușii. Să vedem. Lobea, nu lobea. Momeală, da. Bă, da, înțeleg și pe ei. Acum ieșim prin partea cealaltă, nu?
Da, vedem dacă mergem, vedem dacă doarme. Dacă Da, doarme, clar nu doarme. trezim, încercăm pe partea cealaltă. Eu cred că Ok. sunt pe două părți. Mergem și noi să dormim. Încercăm așa, da. Oameni buni, a fost un episod mai fleșcăit, este călduț, este Fleșcăit. târziu. Călin este îmbrăcat gros. Foarte gros îmbrăcat. Eu sunt îmbrăcat în alb și mi-asum că am 106 kg și am deslăbit. Amândoi ne-am apucat de săliță, încercăm. Vedem ce se poate. Doamne ajută, mă duc și Și mai la ne- Harry Potter 7. Oh, eu am terminat Berserk. Berserk? Nice. Nu știu ce, dar sună...